Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea dacă persoana voastră de interes se va mai întoarce la voi, felul în care o va face, intențiile sale față de voi, sentimentele sale față de voi, dar și acțiunile sale față de voi. Și vom începe foarte, foarte simplu, luând energia persoanei voastre de interes, dar și energia voastră. Vom începe cu energia situației, ca să știți la ce vă puteți aștepta, da? Și vom avea așa. Energia voastră, energia persoanei voastre, energia voastră față de această persoană, energia acestei persoane față de voi, da? Trecut, prezent și viitor. Trecut, prezent și viitor și rezultatul dintre voi și această persoană. Apoi ne uităm pe intenții, sentimente și acțiuni. Păi, în primul rând, la baza pachetului avem un 9 de spade, ceea ce îmi indică faptul că situația dintre voi și această persoană este cel puțin stresantă pentru voi. De ce? Pentru că voi sunteți persoane care iubiți stabilitatea, vreți să știți concret unde merg toate lucrurile, la ce vă puteți aștepta și nu mi se pare că persoana voastră de interes neapărat comunică atât de mult pe cât voi ați dori acest lucru. Pare că această persoană cumva se simte foarte confortabil alături de voi, simte că voi îi aduceți acea liniște, acele sentimente de acasă, indiferent că voi și această persoană vă vedeți, nu știu, doar în oraș sau doar la lucru sau nu știu, acasă la voi sau acasă la această persoană. Este ca și cum atunci când această persoană știe că este cu voi în vecinătatea voastră fizică, această persoană știe că se simte bine, știe că se poate relaxa, știe că se poate odihni. Este ca și cum voi îi aduceți acea liniște pe care această persoană de foarte multe ori o caută, dar din păcate această persoană nu știe să facă același lucru și pentru voi întotdeauna și asta poate să fie o mică problemă între voi. Energia voastră este roata norocului. Voi sunteți pregătiți pentru orice schimbare, orice noutate care poate să apară. De asemenea, sunteți persoane destul de norocoase, persoane care știu să atragă, hai să zic așa, dharma de partea voastră. De ce? Pentru că voi ați trecut deja prin foarte multe situații destul de dificile care v-au permis să ardeți destul de multă karmă de la o vârstă fragedă și acum este momentul ca voi să fiți efectiv recompensați de viață pentru toate lucrurile prin care voi ați trecut și cumva sunteți conștienți de chestia asta, sunteți conștienți că voi puteți manifesta foarte ușor acum, dar este ca și cum s-ar putea să nu reușiți să vă centralizați foarte bine eforturile și intențiile, astfel încât să vedeți foarte rapid rezultate concrete. Voi ați putea, dar cred că încă mai aveți de lucru cu chestia asta și cu credința voastră că lucrurile într-adevăr sunt posibile. Aici s-ar putea să mai aveți de lucru, dar să știți că din punct de vedere energetic nu există ceva care să vă blocheze din a reuși tot ceea ce vă propuneți, da? Deci să nu vă temeți că cine știe ce blocaj pe acolo, pentru că nu văd. Energia acestei persoane față de voi este cavalerul de bâte. Deci mie este destul de clar că persoana asta este foarte conștientă de faptul că da, este interesată de voi, da, este atrasă de voi, da, este extrem de pasională în legătură cu voi. Este o persoană care poate nu vă spune asta, poate nu întotdeauna vă dă de înțeles acest lucru, dar se gândește la voi chiar și în momente în care nu vă este alături, dar în schimb cred că această persoană are un mod de a-și arăta interesul, de a-și arăta, nu știu, dorința, pasiunea, doar atunci când este în vecinătatea fizică. Este ca și cum această persoană ar zice că nici măcar nu are sens sau nu are rost să, nu știu, să vorbească despre asta sau să aducă foarte mult în discuție faptul că, nu știu, poate să vă simtă lipsa atunci când este departe. Deci este ca și cum această persoană își arată acest interes față de voi doar atunci când vă știe aproape. Care este energia voastră față de această persoană? 3 de pentagrame, se vede foarte clar că voi sunteți persoane dispuse să colaborați, să lucrați cu această persoană, să ajungeți la un nivel mai înalt asupra
acestei conexiuni și efectiv să vedeți că ies lucruri tangibile, că ies lucruri, hai să zic așa, concrete din această conexiune. Energia persoanei voastre față de voi este soarele, persoana asta este extrem de pozitivă față de voi, este extrem de atrasă, este ca și cum voi îi aduceți foarte multă energie acestei persoane, îi dați foarte mult chef de viață, pur și simplu, și se simte ca și cum atunci când este cu voi persoana asta, nu doar că are liniște, dar simte și că se încarcă cu energie direct de la sursă, direct de la univers, direct de la divinitate. Este ca și cum voi sunteți, nu știu, stația de încărcare a acestei persoane, dacă această persoană ar fi o baterie, de exemplu. Este ca și cum această persoană nici măcar nu concepe ca în momentele în care, să zicem că este mai greu sau viața este dificilă sau ceva de această natură, nu ar putea avea acces la voi. Este ca și cum, nu știu, cineva ar distruge cu totul această persoană. Asta e numai puterea gândului că această persoană n-ar putea să revină la voi dacă ar avea nevoie de acea încărcare de energie pe care o simte atunci când este alături de voi. Trecutul acestei conexiuni, hai să vedem. Diavolul, este posibil ca aici lucrurile să nu fi fost neapărat, nu se simte ca și cum n-ar fi o conexiune sănătoasă, se simte doar că este posibil ca aici să fi fost mai degrabă un focus doar pe lucrurile superficiale, este posibil ca această conexiune să fi pornit ca o aventură sau pur și simplu ca o situație de la care nu era, nu știu, neapărat o așteptare să fie ceva extrem de spiritual sau să se simtă lucrurile într-o anumită manieră, se simte ca și cum lucrurile au fost pur și simplu lăsate destul de legere, doar că ulterior ne-am dat seama, stai că asta e o conexiune un pic mai aparte, sunt lucrurile un pic mai diferit, dar nu cred că era presiunea asta. Cred că această conexiune a început mai degrabă ca un mod de a evada de la lumea reală, de la lucru, de la stres, de la agitație, de la responsabilități, lucruri de această natură, și ulterior a început să se simtă și o conexiune spirituală între voi și această persoană. Cu 6 de spade în centrul etalării, ce mi se pare destul de interesant este că de regulă 6 de spade merge în cu totul altă direcție și nu neapărat merge în direcția aceasta. De ce zic că este interesant asta? De ce? Pentru că aici mie mi se indică faptul că această persoană are tendința de a reveni la voi. Dar pentru că, da, întrebarea este dacă această persoană va reveni la voi. Păi, în primul rând, cu 6 de spade și cu persoana asta care revine de una singură, da, eu aș zice din start că da, persoana revine. Singura problemă pe care noi o avem aici este să aveți grijă sub ce formă vreți să revină această persoană, dacă vreți să revină la același statut de situație pe care ați avut-o până acum sau vreți să existe o evoluție. Pentru că primul instinct al acestei persoane este de a reveni și de a lăsa totul exact așa cum a fost. Dacă asta este ok pentru voi, super. Dar dacă voi aveți așteptarea ca aici să se întâmple ceva mai mult, este foarte important ca voi să comunicați cu această persoană, să-i spuneți foarte clar ceea ce așteptați, ceea ce doriți, pentru că această persoană clar vă vrea în viața sa, clar a conștientizat valoarea voastră în viața sa, dar este posibil să nu fie 100% conștientă de ceea ce vreți voi, de așteptările voastre, de cum s-au modificat acestea și ce sperați voi să obțineți din această conexiune în acest moment. Asta nu înseamnă că pentru toată lumea se va întâmpla lucrurile exact așa cum doriți, dar este bine să aveți o discuție sinceră în legătură cu aceste lucruri, astfel încât nici voi să nu vă agățați sperând degeaba, dar nici această persoană să nu creadă că poate profita la infinit de hai să zicem, răbdarea și înțelegerea voastră. Cu 2 de pentagrame, aici avem o mică mare problemă și de ce zic o mică mare problemă? Pentru că 2 de pentagrame este o carte a tendinței de a jongla, dar nu consider că este neapărat tendința de a jongla cu 2 persoane, ci din contră, cred că această persoană este posibil să aibă un stil de viață extrem de ocupat, extrem de încărcat și cred că această persoană încearcă să vă găsească cumva un loc ușor în viața sa, astfel încât să vă poată acomoda mai mult sau să poată să vă aloce mai mult timp sau să poată să fie mai mult acolo așa cum ați vrea voi, mai bine zis, dar va fi destul de greu să se întâmple asta, poate să dureze destul de mult și este posibil să aveți nevoie să așteptați unii dintre voi 2 luni, alții dintre voi poate să fie chiar 2 ani, până ce lucrurile pot funcționa întocmai
standardele la care voi sperați. Acum, pentru fiecare va fi diferit, însă vă rog să nu vă trigăruiți toți când auziți de 2 ani, pentru că aici cei care au mai mult de așteptat și au o situație mai complicată știți cu siguranță de ea, dar 2 de pentagrame nu este totuși o carte foarte rapidă, arată foarte clar că această persoană este dispusă să facă progrese, este dispusă să facă ceea ce poate pentru a vă acomoda ușor și pentru a intra mai bine în viața acestei persoane, dar nu se simte ca fiind o evoluție foarte rapidă, nu se simte ca și cum gata, pocnim din degete și dintr-o dată toate lucrurile sunt așa cum ne-am dorit cu această persoană, da? Deci este bine să ne ajustăm așteptările în legătură cu această situație. Iar rezultat cu luna este un proces lung, este un proces anevoios, este un proces în care nu neapărat ni se promite că și reușim să ajungem acolo unde ne dorim. Faptul că avem luna ni se arată faptul că noi nu suntem încă foarte conștienți de tot ceea ce se întâmplă în viața acestei persoane și cred că modul prin care această persoană de la început a văzut această conexiune ca fiind o evadare de realitate, o evadare de toate situațiile în care se simte constrânsă, a făcut această persoană să nu fie întocmai extrem de deschisă în legătură cu ce se întâmplă în viața sa. Va fi un pic dificil ca această persoană să se deschidă, va dura o vreme, dar este bine să știți că este bine să aveți răbdare cu această persoană și această situație înainte să decideți clar. Da, asta este persoana sau nu, asta nu este persoana cu care vreau să petrec restul vieții, da? Deci este bine să aveți timp pentru că să aveți răbdare, să aveți deschidere de a înțelege un pic această persoană, pentru că se simte că de partea acestei persoane totuși sunt niște lucruri destul de dificile de care nu v-a vorbit până acum. Sau dacă a făcut-o așa doar pe fugă și acum este cazul ca voi să începeți să aveți ușor niște discuții tot mai serioase în legătură cu asta și această persoană să depună niște eforturi destul de substanțiale pentru a reuși să vă adapteze în viața sa. Da? Hai să vedem care sunt intențiile acestei persoane, sentimentele și acțiunile față de voi în acest moment, ca să știți la ce să vă așteptați. Sentimentele. Interesant cum avem și soarele și luna. Acțiunile. O să le lăsăm un moment în așa. Acțiunile acestei persoane față de voi. Baza pachetului, 7 de bâte, o să dureze un pic. Aici o să vă explic imediat de ce. Intențiile acestei persoane față de voi cu cavalerul de pentagrame, regele de pentagrame, scuze, ar fi că această persoană este dispusă cumva să-și împărtășească resursele alături de voi, să vă ofere din starea sa de siguranță financiară. Nu știu, aici poate să fie vorba chiar de a oferi o bucată de proprietate față de voi, cumva ca să asigure faptul că această persoană, să vă asigure de faptul că intențiile sale sunt reale, că ceea ce are este și al vostru, chiar dacă nu este neapărat, hai să zic, o uniune în sensul de acte, în sensul de căsnicie, în sensul de, nu știu, ceva de această natură. Este ca și cum vă zice, astea sunt resursele mele, astea sunt toate resursele mele, poți să le folosești așa cum ai nevoie și uite, îți dau, nu știu, chiar bucățica asta ca să o gestionezi tu cum consideri tu, pentru că am încredere în tine, ceva de genul, se simte această energie. Apoi cu regele de cupe, această persoană intenționează să vă demonstreze că acolo există sentimente față de voi, că ele sunt profunde, că nu sunt superficiale. Este destul de greu pentru această persoană să își comunice, da, verbal, aceste sentimente. Consider că această persoană are tendința mai degrabă să
comunice interesul său prin gesturi, prin probabil îmbrățișări pentru unii dintre voi, dar nu este o persoană care să zică verbal lucrurile astea și este un pic ciudat și este destul de dificil, dar este o persoană dispusă să treacă peste acest disconfort pentru a vă demonstra că totuși acolo această persoană vă vede ca mai mult decât o parteneră sau un partener de aventură sau ceva superficial sau ceva trecător. Nu, voi în mintea persoanei acesteia că sunteți acolo și sunteți ca să rămâneți. Că nu reușește această persoană să vă comunice acest lucru este cu totul altceva, dar interesele acestei persoane față de voi, intențiile acestei persoane față de voi sunt bune și vrea să vă păstreze în viața sa. În ceea ce ține de sentimente față de voi este destul de clar, adică am avut regele de cupe chiar în intenții. Sentimentele sale sunt acolo și sunt foarte puternice cu soarele. Dar cu luna, 8 de spade, este ca și cum această persoană se simte cumva legată cu mâinile la spate și a considerat până acum că asta a fost cel mai bun mod de a aborda această situație. Pur și simplu să tacă, pur și simplu să vadă exact ce fel de persoane sunteți, ce vreți, ce așteptați, dacă aveți interese financiare sau care sunt motivațiile voastre pentru care îi rămâneți alături acestei persoane. Pare că această persoană totuși a sesizat că pe voi ceva interesat a fost doar să-i fiți alături, v-a interesat doar să vă simțiți bine alături de această persoană, să vedeți, să vă apropiați emoțional, dar atât. Și atunci această persoană acum a rămas singură să evalueze toată situația și să vadă cum poate reveni în viața voastră. Cu moartea și 5 de pentagrame, chiar dacă acum, această iarnă, da? Puteți să fiți în separare și această persoană nu comunică și nu arată foarte multe și nu demonstrează că ar mai vrea să se întoarcă. Probabil nu aveți niciun semn, probabil nu vedeți nicio postare, probabil, nu știu, sunteți blocați, ceva de această natură, dar să știți că această persoană se gândește la voi, chiar dacă nu vă spune, chiar dacă nu vă transmite, chiar dacă nu vă comunică acest lucru, doar că pentru foarte puțin, având în vedere că am avut 6 de spade, dacă aveți de-a face cu, nu știu, gemeni, balanță, vărsător, persoana asta vă va comunica destul de curând în iarna asta. Dar, dacă nu, atunci să știți că la finalul lunii februarie, începutul lunii lui martie, pe undeva pe acolo această persoană vă va comunica. Oricum nu aveți foarte mult de așteptat, pentru că și Nebunul nu este neapărat o carte care vă ține, nu știu, ani de zile în așteptare, dar nici nu vă puteți aștepta toată lumea că gata, mâine vă contactează pe toți, mâine e persoana voastră acolo cu un trandafir în gură și cu o fundă legată de gât. Nu. Nu ar fi extrem de realist. Se întâmplă să am și o energie foarte rapidă și atunci vă spun când este energia aceea foarte rapidă, dar aici se simte undeva, în majoritate se simte undeva mai aproape de primăvară și da, noi acum, bine, în momentul în care eu înregistrez această etalare este 26 decembrie, zilele următoare voi publica, deci cel mai probabil undeva unde, nu știu, 29-30 probabil o să ajung cu înregistrarea asta, dar vom vedea noi pe parcurs. Ideea este că nu se simte ca și cum ar fi o energie de, nu știu, noul an, ca să zic că ianuarie, nu se simte nicio energie de, nu știu, Sfântul Valentin, ca să zic că e în jurul zilei îndrăgostiților sau a dragobetului. Dar se simte mai mult către primăvară, deci aș zice că undeva mai mult prin martie decât februarie, dar o să rămân la varianta asta, martie, pe undeva prin martie. Dar nu ar trebui să dureze mai mult de atât și știu că pentru unii dintre voi o să fiți, vai, dar sunt 3 luni, dar totuși atâtea se pot întâmpla în 3 luni, sunt perfect de acord cu voi, dar țineți cont că sunt foarte multe etalări pe care le văd și în etalări personale și sunt situații pe YouTube pe care le mai văd. Nu mă uit eu foarte des pentru dacă se vine persoana rapid sau nu în etalări generale, pentru că știu că se uită multă lume, dar în personale, dacă am posibilitatea să văd, încerc să văd cam cât de repede sau cât de mult avem de așteptat după o persoană, dar ideea este că sunt situații în care e de așteptat mult și bine. Faptul că aici sunt 3 luni, da, știu, este inconvenabil, este ceva destul de... este agitația aia de moment în care, dar nu mai vine odată, dar nu mai vine odată. E, dar în contextul în care voi alege să vă focusați pe cu totul altceva și să lăsați efectiv acest timp să treacă, ei bine, atunci o să sesizați că nici nu ați sesizat în mare parte cam când a trecut atâta timp și
numai bine, atunci apare persoana și totul este drăguț și puteți alege exact în ce direcție vă îndreptați cu această persoană. Dar eu zice că pe undeva prin primăvară vă puteți aștepta la un semn de la această persoană. Nu neapărat v-aș încuraja să vă așteptați să fie mai repede de atât. Dar, desigur, fiind o etalare generală, fiecare poate să aibă un termen diferit, desigur. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că mi-ați fost alături. La revedere!